roșu la o față. Păi cu ce să închide? Nu se închide. Închide. Da, mă, până la șefă. Dom'le, până la urmă! Dă dracu geanta asta încoace, că e mult. Să sperie, dă geanta asta încoace. Mamă, care m-ai făcut și să-mi bag. Măi, fii atent. Să mă liniștesc, să rog din suflet. Spune-mi ce face, spune-mi ce face acum. Taci, taci! Ce?